În acest clip îți voi prezenta predicția mea despre Ethereum în zilele care urmează. După cum putem să observăm, Ethereum a trecut de linie de suport la prețul de 3507, care l-a avut și în luna decembrie, pe data de 4 decembrie. Putem observa că după această scădere care a avut și o ridicare, nu doar Ethereum a avut această ridicare, dar toată piața. Putem să observăm această ridicare printr-un rising wedge în felul următor. Din ultimele zile, cea mai mare scădere a fost la prețul de 3189. După cum putem să observăm, Ethereum a avut o încercare de scădere, care a ajuns la prețul de 3259, unde a fost și pe data de 14 ianuarie, și cel mai probabil următoarea scădere va fi în felul următor. Va fi aici, aproximativ, la acest preț, și din cauza Bitcoinului, care are o influență foarte mare asupra altcoinurilor, cel mai probabil vom vedea Ethereum în niște mișcări foarte nesigure și va sta mereu pe linie de mijloc.